Pe 10 iulie 2016, doi bărbați intră în sediul unei bănci din Taipei. Cei doi poartă măști medicale și pălării de pescar. Unul dintre ei păzește intrarea, iar celălalt se postează în fața unui bancomat. Nu introduce niciun card și nu încearcă să forțeze aparatul, ci pur și simplu așteaptă. Apoi, ceva ciudat se întâmplă. Bancomatul începe să scoată de la sine bancnote, una după alta, iar tot ceea ce trebuia să facă este să le colecteze. Când un străin se apropie de zona respectivă, cei doi se sperie, abandonează totul și pleacă. Străinul găsește restul de bani lăsați acolo, iar fără voia lui a fost martor la un jaf masiv. În același timp, la alte sucursale din oraș, alte 20 de persoane fac exact același lucru, iar aceasta este doar o piesă dintr-un puzzle mult mai mare, o operațiune sofisticată desfășurată pe parcursul a 2 ani, care zguduie din temelii sistemul financiar global. Peste 100 de instituții financiare din mai bine de 30 de țări au fost compromise, cu pierderi totale estimate la aproximativ $1 miliard. Unul dintre cele mai impresionante atacuri cibernetice asupra sistemului bancar mondial. Responsabilă de această operațiune este rețeaua Carbanac, un grup infracțional de hackeri care a reușit să extragă sume uriașe prin metode sofisticate. În spatele acțiunii se află un personaj greu de identificat și misterios, considerat creierul întregii ei scrocherii. Totuși, în acea noapte din Taipei, au făcut o eroare decisivă care le-a pus întreaga rețea în pericol. Cum a început totul? Ei bine, suntem în data de 8 aprilie 2014, într-o zi de marți aparent banală. Maxim, un angajat apreciat al unei bănci din Ucraina, își începe ziua de lucru. Deși este bine pregătit în domeniu, face o greșeală. Evită să-și actualizeze Windows-ul, iar în timp ce își savurează cafeaua, îi face ochi dulci recepționistei, de care este atras. Primește un e-mail de la colegul său Serghei, iar mesajul conține un fișier Word intitulat Conformare cu legea federală 115 din 21/7/2014. Pare un document oficial, așa că îl deschide, îl parcurge rapid și își vede mai departe de activitățile zilnice. Câteva luni mai târziu, în timpul unei ședințe unde participa și Maxim, șeful lui își exprima frustrarea și îngrijorarea. Mai multe bancomate ale băncii începuseră să elibereze bani în mod inexplicabil, iar totul indica un posibil atac informatic. Infractorii cibernetici pătrunseră în sistem fără a lăsa nicio urmă vizibilă.